Dragii mei, am alături de mine pe un mare inventator care a pus bazele unui produs excepțional, Excela, care se numește Alexei și mai cum Alexei? Crâșmar. Asta o știi tu și trebuie să o știm toți. Da. Dragii mei, aș vrea să luăm câteva cuvinte inventatorului, pentru că la urma urmei să-i dăm cezarului ceea ce e al cezarului. Eu cunosc acest produs de multă vreme, aș putea spune, și ca realizare, ca compoziție, pot să spun că este un produs super și în special că are un gust destul de plăcut, în special că putem vorbi de un complex de minerale. Aici, tu ca inventator, ai putea să intri în esența acestui produs. Produsul este unic prin ce el lucrează, așa să spunem, își face lucrul său în organism, numai în combinație cu saliva. Deci nu administrează ca orice pastilă, să ajungă în stomac. E o reacție chimică. Se pune pe limbă. Aceste microelemente extrase din apa marină printr-o metodă specială au niște cristale. Da? O secundă, să spunem de la marea adâncime, că Marea Marină poate să fie poluată de la suprafață. Noi din 2001 producem acest produs. Acest produs are efecte. Oamenii îl cumpără fără reclamă. N-am avut reclamă, n-am avut, știți că asta, dar s-a auzit din om în om cea mai bună reclamă pentru efectele care sunt. Haideți să vorbim acum ca lumea să înțeleagă și să vadă totodată unde să regăsesc cu bolile în consumul acestui produs. În ce afecțiuni este recomandat. Fără să mai punem problema că poate să fie benefic să-l consum și preventiv, pentru că este un produs natural și toți avem nevoie de oligoelemente. Domnul Monaru, am spus că apa marină, știți și dumneavoastră și toți cunosc, că este asemănător formulei sângelui. Deci, microelementele, deci acestea care se conțin, oricum sunt benefice venite pentru organism. Dacă noi vorbim despre ioni de cupru și argint, aceasta este în primul rând o profilaxie. Să luăm la cavitatea bucală, ajunge la stomac și așa mai departe. Dar noi nu ne-am oprit aici. Deci efectele, în primul rând, sunt acelea că acest compus ajunge la nivelul ficatului. Deci unde se accelerează niște procese foarte necesare ficatului, o ajutorare, deci în energie de disociere a hranei. Și a regla metabolismul. Și cel mai interesant, că acest produs face ca și toxinele să fie disociate și ele merg ca hrană pentru sânge. Pentru că, care noi o știm foarte bine ca specialiști, știm cum lucrează ficatul, cum lucrează organele și ajutăm aceste organe. Unica ce nu este comod pentru pacient, că trebuie să urmeze un cură de tratament cu acest așa numit tratament, profilaxie. Profilaxie sau... Când sunt și boli grave în organism. Oricum merge o intoxifiere a organismului de la orice boală. Da, aici și se ajută organismul. Da. Deci noi avem preparat de profilaxie în primul rând, fiindcă dacă avem ione de cupru și argint, acesta este contra virus, contra bacterii, contra alte afecțiuni dentare. Cavitatea bucală este oglinda noastră. Totodată ar trebui să spunem că este o necesitate vitală ca să consumăm acest produs și din mai multe puncte de vedere. Foarte multă lume consumă foarte multe medicamente de sinteză, care acestea cu timpul, știm cu toții, că dereglează întreg organismul. Și totodată trebuie să ne gândim că ficatul este, stomacul și apoi ficatul sunt aparatele cele mai bombardate. Și atunci trebuie să ne gândim, bombardate de medicamentele de sinteză, de efectele secundare și așa mai departe. Ieuri. Alimentația proastă. Deci, și atunci, așa cum ne bombardăm organismul cu o serie întreagă de produse care mai mult ne strică organismul decât să ne sprijine,
atunci este indicat să consumăm aceste produse, da? Indiferent ce afecțiuni ai. Pentru că și în cancer, și în reumatism, și în diabet, și în orice fel de afecțiune, mă repet, da? Se degajă în organism radicalii liberi. Noi trebuie să ne protejăm organismul de acești radicali liberi. Nu de toți. De abuzul de radicali. Păi ce e mult strică și apa, prea multă apă strică, imundă. Radicalii liberi sunt bineveniți în reacțiile chimice. Categoric, ce mult. Și oxigenul poate să devină un radical pentru faza de trecere. Liber, negativ, dacă e prea mult. Deci tot ceea ce mult strică. Deci din punctul ăsta de vedere, doze de 3-4 pastile să le iei, să le pui pe limbă sau sub limbă, pentru a căuta să-și reglezi metabolismul și a-ți proteja organismul, da, de efectele secundare ale alimentației, ale medicației, da, a stresului, a smogului, pentru că suntem o țară poluată, nu mai avem suficient oxigen, pentru că am învățat să ne tăiem pădurile, dacă nu le tăiem noi, ni le taie alții. Da, eu nu o să mă refer, că nu sunt medic, dar... Da, aici nu trebuie să fii medic. În 2001 pentru că ești inventator, ești cercetător, da? Și din punctul ăsta de vedere, medicii pot să învețe de la cei care studiază și fac cercetări. Păi ce, toate medicamentele sunt făcute de medici? Nu, sunt făcute de chimiști, sunt făcute de farmaciști, de doctori care au studii în cercetare. Nu orice doctor, gata, e internist, hai să faci medicamente. Nu, asta nu se poate. Ca să fie clar, deci eu, ca lumea să înțeleagă, eu n-am studiat undeva acasă, deci am lucrat cu institutul de chimie și farmaceutică din București. Deci am lucrat și colaborez și până acum în toate domeniile care mă ocup. În al doilea rând, deci am făcut studii la spitale foarte cu renume. Cam la Cuzino de București, în alte părți, în alte județe, am rugat oameni, sunt și acolo oameni care se ocupă, nu sunt medici curați, sunt oameni de știință care vreau să vadă ceva nou, vreau să vadă. Deci, da, testele oficiale costă foarte mult, ca să-l aduci la medicament, știți că costă milioane, n-am găsit milioanele acestea, dar din 2001, piața, pacienții au demonstrat că 80%, pot să spun sigur, au efecte foarte bune. Deci, aceste efecte se poate de găsit pe internet, spun medicii și așa mai departe. Nu e numai problema că trebuie să spună unul sau altul, trebuie să mergem pe latura lui Hipocrat, că primul non-nocere, înainte de toate să nu-ți facă rău. Deci, un astfel de medicament nu are ce să-ți facă rău, pentru că este un complex de oligoelemente de care noi cu toții avem nevoie. Sunt dr. Adrian Hrihor, sunt medic primar de medicină de familie, am competență pe termografie, pe acupunctură, fitoterapie și mă ocup la cabinetul meu Criada Therapy din Brașov de aproximativ 12 ani de tratamente holistice și energetice, diagnosticări prin termografie, tratamente prin acupunctură, hiridoterapie, fitoterapie, chiroterapie și de mai mulți ani studiez terapiile alternative și tratamentele cu plante. La una din participările mele din 2012 la expoziția Body My Spirit de la Hotel Aro Brașov, l-am cunoscut pe domnul Alexei Corcimar în cadrul unei conferințe de specialitate care descria beneficiile produsului creat de dânsul. Este vorba de acest produs Excella, pe care dânsul în anumite condiții l-a creat, l-a avizat și l-a pus pe piață. Și din descrierea de la conferință mi s-a părut foarte interesant ca mecanism de acțiune și beneficiile pe care le poate aduce pacientului. Curiozitatea mea a depășit pe moment știința și am achiziționat un lot de produse ca să observ beneficiile aduse pacienților mei. De-a lungul timpului, utilizând acest produs, am observat că
Beneficiile lui sunt multiple. Practic este un produs natural, este un supliment natural obținut din sare de mare ultra pură, care prin niște mecanisme de cristalizare speciale îmbogățit cu ion de cupru și argint a dus la crearea unor comprimate care, administrate sub limbă de 3 ori pe zi, înainte de mese, timp de o lună de zile, la copii și adulți cu vârsta peste 5-6 ani, poate produce în organism beneficii uimitoare. Astfel, datorită ionilor de cupru și argint, acest produs Excella duce la creșterea imunității și a prevenției împotriva infecțiilor virale, bacteriene și chiar fungice. Poate duce la nivel hipotalamii la o reglare a metabolismului, având ca efect și o reglare a greutății, sau la persoane mai slabe la o reechilibrare a greutății. Poate fi administrat și de către pacienții hipertensivi, deși sunt comprimate create din această sare, însă prin cristalizare doza este foarte mică. Am observat de asemenea la nivel digestiv o bună funcționare a aparatului digestiv în ceea ce privește tranzitul, în ceea ce privește digestia, prin enzimele care sunt stimulate de către aceste comprimate speciale. Am ajutat la o reglare intestinală foarte bună, ceea ce este foarte important de asemenea. Saliva, ca transportator al acestor microelemente din Excella, ajunsă la nivelul ficatului, creează o bună detoxifiere a celulei hepatice, o stare de bine generală. Am observat o creștere a vitalității, practic o multitudine de beneficii pe mai multe organe și sisteme. Durata tratamentului, cum am spus, se face printr-o administrare de 3 ori pe zi înainte de mese, cu o jumătate de oră, ținute sub limbă sau lăsate pe limbă să se dizolve. După această lună de tratament se face o pauză de 2-3 luni, după care terapia se poate relua, astfel încât pe durata unui an, pentru această prevenție și o reechilibrare energetică și metabolică a organismului, sunt necesare 4 flacoane. Prețul unui flacon este de 49 de lei, ceea ce înseamnă că el poate fi administrat pentru o lună de tratament și cu 2 luni pauză, practic un cost de 49 de lei pentru o durată de 3 luni. La pacienții cu boli cronice, după luna de tratament, se recomandă pentru menținerea acelui echilibru homeostatic o administrare de un comprimat pe zi, 2-3 luni, după care se poate face o lună de pauză și se reia ciclul de o lună de tratament cu 3 comprimate pe zi, după care 2-3 luni cu un comprimat pe zi. Pentru informații, pentru detalii și pentru comenzi, puteți suna la telefon 0744 327 606 sau puteți accesa website-ul www.acupunctura.ro. Cabinetul Hriada Therapy se află în Brașov, pe strada Zizinului numărul 85, scara apartament 4, sau pe Facebook mă puteți contacta pe Dr. Adrian Hrihor. Mulțumesc! Un medic mi-a recomandat acest produs Excella. Consider că este un produs foarte bun. Aveam probleme digestive. După tratamentul cu acest produs m-am simțit mult mai bine. Recomand acest produs și altor persoane care suferă de aceeași afecțiune. Am luat Excella o lună de zile, 3 pastile pe zi, înainte de masă, o jumătate de oră, și după aceea m-am simțit bine. Nu puteam consuma legume crude sau fructe de un an și simt la stomacul, nu știu cum să... Nu mai am simțul de stomac balonat. Aveam probleme și simțeam dureri la pancreas după ce mâncam, mai ales dacă mâncam ceva mai crud sau tocătură. Acum mă simt bine și de o perioadă iau câte o pastilă și dimineața înainte de... Simt o energie, sunt satisfăcută. Să consum în continuu, n-am avut nicio reacție adversă. Din contră, m-am simțit bine.